Iubiți ascultători, vă prezint ceea ce eu am trăit în anii 1986 și 1987, fiind în perioada armatei. Dacă ar fi să caracterizez această perioadă din viață, pot să vă spun că a fost una dintre cele mai grele perioade din viața mea. Și acum să vă dau mai multe detalii despre perioada aceasta de armată, încât să vă introduc în situația de atunci. Pentru că, ca să înțelegeți mai bine cum lucrează Dumnezeu și cât de minunat este El, cât de important e ca să învățăm lecțiile prin care trecem și să tragem concluziile care trebuie trase și să ne schimbăm viața după cum Dumnezeu ne conduce. Chiar dacă uneori trebuie să mai și suferim. Pot să vă spun că a fost încorporat în armată în anul 1986 la unitate operativă de tancuri din Murfatlar. Atunci se numea Basarabi, sau cel puțin gara se numea Basarabi, că acum nu mai știu, eu știam de Basarabi, dar acum m-am uitat pe hartă și văd că scrie Murfatlar. Ok. După terminarea perioadei de instrucție la această unitate operativă de tancuri, asta a durat cam o lună jumate, am fost luat toate plutoanele de începători sau cei care am terminat și am depus jurământul, am fost luați și am fost mutați la o altă unitate militară, tot în aceeași comună Murfatlar, la munci. Deci acolo era o tabără numită Tabăra Valea Seacă, în care 2/3 din tabără erau muncitori cu familiile lor și o altă treime era îngrădită separat și era o unitate militară de geniști. Așa. Aceste barăci, că nu erau construcții din cărămidă sau ceva, erau niște barăci din placaj. Fiecare avea două nivele, nivelul parter și etajul întâi. Aceste barăci nu aveau încălzire deloc. Civilii sau partea civilă cu familiile lor se încălzeau cu curent electric. Își făceau niște cărămizi în care săpau un șanț și își puneau o rezistență și se încălzeau. De aceea, deseori se întâmplau incendii și au fost multe victime în care nu au apucat să iasă civili afară din aceste barăci și au ars acolo de vii. La noi în unitate nu s-a întâmplat așa ceva pentru că unitatea era interzis categoric să faci foc sau ceva în ele și nu aveam niciun fel de încălzire. Deci nu avea cum să se întâmple ceva că nu aveam încălzire. Așa. În aceste unități militare sau în această unitate militară în care am fost repartizați, nu aveam arme deloc. Deci eram strict pentru a munci duși acolo. Deci nu aveam niciun fel de armă. Nici cei care păzeau sau soldații, că ne venea rândul să păzim această unitate militară, dar fără arme. Deci efectiv eram fără arme. Așa. Și acum să vă introduc mai mult în partea asta de unitate militară, să înțelegeți ceea ce era. Deci erau companii, plutoane și grupe. Deci o companie era formată din cam în jur de 5 plutoane. Fiecare pluton era format din 3 grupe. Fiecare grupă avea 14 soldați. Deci toată unitatea militară era în jur de între 850 și 1200 de soldați. Câteodată erau mai mulți, câteodată erau mai puțini în funcție de cum se făceau încorporările și cum plecau soldații acasă. Deci programul de lucru era cam așa. Ne sculam la ora 5 dimineața, mergeam la masă până la 6 și apoi până în jurul orei 7 era apelul de dimineață. După care mergeam și ne îmbarcam în camioane și eram deplasați la locul de muncă. Deci pot să vă spun câteva cuvinte, deplasarea se făcea foarte, deci aceste camioane erau învelite cu prelată, dar în spate era deschis. Și tot praful de pe drum, că eram transportați pe drumuri de piatră, de fapt de cretă, că nu era piatră, cretă, și antrena un praf care intra înăuntru în camioane și scutura foarte tare. Deci ne deplasam cam între 15 și 20 de kilometri, nu mai știu să vă spun, atât era un sens. Deci eram îmbarcați în aceste camioane, câte un pluton în fiecare camion, da?
și eram duși la locul de muncă. După care, iară, fiecare grupă mergeam separat. Deci la locul de muncă se numea tronson. Era o anumită porțiune din canalul Dunăre-Marea Neagră și se numea tronson. Noi lucram la tronsonul 47, deci cred că un tronson era între 300 și 500 de metri, dar nu mai știu exact. Deci cam așa mi-l imaginez eu ca lungime. Și în fiecare tronson eram repartizați soldați care munceau. Într-un moment de sinceritate cu cei de veteranii, că noi eram considerați bibani, da? Cu veteranii, am întrebat uh, dacă comparați pușcăria cu ceea ce trăim noi aici în unitatea militară, care vi se pare cea mai grea? Și la care soldații care majoritatea erau veniți din pușcărie au spus e mult, mult mai greu aici decât în pușcărie. Zice, bă, în pușcărie noi munceam, dar munceam așa, numai de formă. Nu trăgeam cum tragem aici și nu eram obligați la așa norme. Acum, imaginați-vă să ai o persoană de 18 ani de zile, da? Deci la 18 ani, să aibă 52 de kilograme și să-l pui la o normă de 8 metri cub de săpat de cretă pe zi. Deci cam ce muncă era aia. Sau să-l pui să încarce doi soldați un camion de 22 de tone de ciment. Cam ce muncă extenuantă și ce însemna asta pentru acești soldați. Deci era, de-aia compar perioada asta ca fiind cea mai grea perioadă din viața mea. Și a tuturor celor care au fost acolo, cred că fiecare spune tot la fel. Dar hai să trecem mai departe și să vă povestesc mai multe detalii despre armată, după care o să intrăm și în partea spirituală, dar să vă spun mai multe detalii. Odată mâncarea. Să știți că mâncam pâine neagră. Deci ce însemna pâine neagră? Era o pâine clicoasă, acră, care în mod normal în civilie sau acasă noi o dădeam la porci. Deci nu o mâncam, că nu era comestibilă. Dar în armată aia era mâncarea noastră. Deci niciodată nu am primit pâine albă. Pentru noi pâine albă, o bucată de pâine albă, dacă ajungeam de undeva să primim de la cineva, ni se părea că mâncăm o prăjitură extraordinar de bună. Deci cam așa. După aia, dimineața, hai să vă spun un micul dejun. Micul dejun era cam așa, era un ceai făcut din zahăr ars și apă. Deci efectiv avea gust de cârpa cu care speli, noi ziceam spălător, cu care spălam vasele. Deci avea un gust, dacă vă puteți imagina. Deci nu era era un gust rău, deci nu avea nimic bun. Eu odată când am fost la Popotă, nu mai știu dacă Popotă îi spunea, ok, am fost de serviciu acolo ca să dau altceva decât gustul ăla de spălător, deci ceaiul să aibă alt gust, am rupt niște crengi de măr, că era iarna, fără frunze. Deci efectiv creanga de măr. Și am pus-o și am fiert-o acolo în caramelul ăla și a avut alt gust decât gust de spălător. Că era cel puțin gust de lemn. Și mărul chiar i-a dat, deci crengile de măr i-au dat un gust altceva decât era. Ok, asta a fost invenția mea în timpul în care am fost de serviciu la cantină. Ok. Dimineața mâncam o cană de ceai și cu o felie de pâine neagră, acră. Deci și ne mai dădea ceva, foarte puțin, nu știu, o coscă mică de omletă sau o bucățică mică de marmeladă. Deci era o mâncare foarte, foarte sărăcăcioasă. Mai primeam spanac. Și odată am luat, curios fiind, pentru că civilii unii aveau rață. Și am luat un pic de spanac de ăla, că eu nu-l mâncam, că n-avea cum, că era numai pământ și nisip și îmi spărgeam dinții, dar am luat un pic de spanac de ăla, că oricum nu-l mâncam și l-am dat la rațe. Și spre surprinderea mea, cât erau rațele de fomiste și să sară pe mâncare pe orice bucățică de pâine sau... Deci nu au vrut, au mers rapid că au crezut că e ceva bun și au băgat ciocul în respectivul spanac și o scuturat din cap și au plecat. Deci nici rațele nu-l mâncau. Deci asta era. La ora 10 mai primeai un desert, câte o bucățică de marmeladă, care știe ce înseamnă marmelada. Era un amestec de pere cu mere, cu jeleu, cu apă și zahăr. Și era o chestie așa cricosă. Da, nu era rea, nu era rea. La foamea care aveam, ni se părea cea mai bună mâncare, un pic de marmeladă. Ok.
Um, Hai să vă mai descriu îmbrăcămintea. Deci după ce am venit de la unitatea militară de tancuri, ne-au schimbat hainele. Deci am avut niște haine foarte, foarte rele pe noi. Toate curjau de pe noi. Gândiți-vă că nu ne spălam cu lunile, că n-aveai cum să spele, erau niște pufoici murdare de 5-6 luni cu care lucrai în fiecare zi, soioase și rupte și eram ca și cei mai mari cerșetori, bocanci toți rupți, așa mai departe. Iarna înghețau, pentru că nu aveam încălzire, înghețau și când mergeam la lucru, le luam pe noi și stăteau așa ca și tablele, până ce ne înfocam un pic și se dezghețau și pantalonii pe noi. Pot să vă spun aici că erau câte unul mai slab de îngeri și când mergeam la lucru dimineața și erau toate hainele înghețate pe noi, când ne punea și să cântăm. Hai să vă spun cântecul. Geniști apărători ai patriei ne numim. Hai că și când o pică să aveți idee. Geniști apărători ai patriei ne numim, ne numim. Pușca, mina și grenada mânuim, mânuim. Înfruntăm ploaia și gerul, construim un drum vestit de constructori, cam așa ceva. Și în momentul în care cântau asta, unii care erau mai slabi de îngeri plângeau. Deci plângeau. Gândiți-vă că eram înghețați, cu bocanci înghețați, dormiți în camere înghețate cu minus 10, minus 20 de grade înăuntru, da? Și ne îmbrăcam cu haine înghețate și ne mai și punea să cântăm cântecele astea. Că mare, ce mari constructori suntem noi. Și unii plângeau. Pot să vă spun că unii știau venele la mână. Probabil că pare acum o nebunie să auziți așa ceva, dar spun că asta se întâmpla la noi în unitate. Deci care era mai slab de înger, ăștia venele la mână. Atunci am hotărât în gândul meu și am zis, nu am să stau în România. Orice s-ar întâmpla, am să părăsesc România. Și cum o să aflați în filmulețele viitoare, eu chiar am avut 2 sau 3 tentative de trecere a frontierei și o să auziți și acolo s-a tras după mine și așa mai departe, de asta urmează să vi le spun de altă dată. Și cum Dumnezeu mi-a vorbit în situația cea mai critică, când eram bătut și așa leșinat. Dar asta vă povestesc de altă dată. Acum revenim la armată. Deci erau foarte multe accidente și acum vă spun un accident care s-a întâmplat. Deci un pluton care era format din 3 grupe a câte 14 soldați în jur de aproximativ, că puteau fi și 16 pentru grupă. Deci în jur de 50-54 de soldați erau în câte un pluton. Așezau casete și datorită faptului că malul era instabil, un rând sau un panou complet de casete o căzut peste un pluton. Toți au murit în afară de unul, care era acum coleg cu noi în aceeași grupă. Deci toți soldații au murit, un pluton întreg, și a rămas un singur soldat care era cu noi și era veteran. Noi eram bibani, el era veteran. Bine că în tot plutonul erau cam 80% veterani și numai cam 20% bibani. Gândiți-vă ce viață am avut. Pentru cei care știți ce înseamnă asta. Deci bătăile erau la ordinea zilei, șefii sau cei care ne țineau de scut erau toți soldați sau gradații noștri care erau veterani și se purtau foarte urât cu noi. Le spălam noi, bibane, le spălam ciorapii. Deci gândiți-vă cam cât de tare miroseau ciorapii după o zi de muncă în niște bocanci toți sparți și us și așa mai departe. Și noi le spălam ciorapii, dar eu pot să vă spun că nu-i uram pentru asta. Și ei observat că nu-i uresc și atunci nu mi-au mai dat de lucru să le spăl ciorapii. Au văzut că eu le spăl cu drag, că le spălam cu drag, bine, bine, și puneam la picioarele lor sau sub ei, dormeau deja, și eu le băgam sub ei încet, încet, ca să căldura lor să usuce ciorapii. Așa să uscau ciorapii, da? Și au văzut că cu grijă le ridicam picioarele ca să nu-i trezesc și au observat că țin la ei și atunci nu mi-au mai dat spălatul ciorapilor. Mi-au dat alte, dar nu mi-au dat aia, că aia era cea mai urâtă treabă. La care observa că sunt mânioși sau o fac ură, ăia erau cei care spălau ciorapii. Asta era cel mai umilitor, să speli ciorapii. Ok. Ma nu numai ciorapii, era și altceva, dacă mă lăs filmul la un mic nivel, nu vă povestesc chiar tot. Ok, hai să trecem la accidente. Deci, plutonul ăsta a murit complet odată într-o zi. Și a rămas unul singur care era cu noi în pluton. Dar ca să vedeți că e foarte interesant cum se schimbă situația, ce pățește soldatul ăsta care totuși până la urmă a scăpat.
Hai că vă spun acum ce-a pățit soldatul ăsta. Deci cu toate astea, după ce că am trecut până asemenea atrocități, o mai venit peste noi și încă un necaz, Cernobâlul. Era exact în perioada Cernobâlului. Și deodată am observat că unitatea militară, cadrele erau foarte agitate și nu știam că de ce. Și, dar nu ne-au spus să ne ferim. Se uitau pe sus și erau foarte agitați. Am observat că nu au venit cu noi la lucru, ne-au lăsat pe soldați să mergem. Nu știam că de ce. Ei se pregăteau de ce urma. A venit un nor scurt și a făcut o ploaie zdravănă, scurtă și a trecut. Eu, ca și soldat, respectam normele de protecție. Deci ceilalți soldați să-și aruncau căștile, aveam căști de protecție, da? De plastic. Și ei își aruncau căștile și umblau așa, că era foarte clar când lucram. Dar eu totuși respectam normele, ca să vedeți ce înseamnă să le respecti. Eu respectam normele și mi-am lăsat casca pe cap. Deși a fost o căldură mare, că tot eram transpirat, mi-a lăsat casca pe cap. O venit ploaia aia scurtă și o ploat. Cei care aveau căștile date jos, era o ploaie radioactivă și noi n-am știut. Le cădeau smocuri de păr din cap și foarte mulți au fost duși și nu mai știu nimic de ei. Deci i-au luat și i-au dus să-i trateze, nu știu, pentru că le cădeau smocuri de păr din cap datorită ploii radioactive. Dar eu, pentru că mi-am lăsat casca în cap, eu n-am avut problema asta. Dar ce s-a întâmplat? M-au udat pe haine și imaginați-vă că am ținut hainele alea radioactive pe mine luni de zile, că noi nu știam că e radioactivitate. Pentru că nu ne povesteau nimeni. Nu știam de ce le-a căzut la ea părul. Deci ne gândeam noi că din cauza căldurii și că a venit o ploaie mai rece, ne făceam tot fel de scenarii. Nu aveam ideea de radioactivitate, nu știam că ce s-a întâmplat la Cernobâl. Și acum dacă e să mă critic perioada asta, aia a fost că dacă știam, măcar hainele să le arunc de pe mine, să nu umblu cu ele luni de zile radioactive, cu apa aia radioactivă la gât. Da, știu că mi-o curs și pe lângă gât apa aia radioactivă, dar în schimb nu mi-o căzut pe cap și nu mi-o căzut părul de pe cap. Ok. Și acum să vă mai spunem încă de un accident care s-a întâmplat acolo și din care o să tragem mai multe învățături. Da? Că acum vreau să intrăm în partea spirituală. Dar totuși înainte de asta să vă povestesc că video ăsta sau filmulețul ăsta pe care îl fac vreau să fie și în memoria colegului meu soldat Pop Ioan. Acest soldat Pop Ioan era singur la părinți și era din ciclul meu, deși el venise ca și biban. Dar ce s-a întâmplat? La un moment dat au venit părinții lui la unitatea militară și normal că le-au fi adus ceva la cadre, au fi vorbit cu cadrele ce s-a întâmplat cu el, că pe respectivul soldat nu l-au mai dus într-o son. De fapt, nici nu a ajuns să meargă nicio zi într-o son. Că părinții au venit imediat după ce ne-au mutat la unitatea asta militară, au venit și o fi mituit pe, mă gândesc eu, sau hai să nu fiu așa de dur, o fi dat cadouri pe la cadrele militare. Ok. Că soldatul acesta, Pobioan, a fost luat și a fost dus la popotă. Ce înseamnă asta? Că el servea la popotă pe cadrele militare. Deci le ducea mâncarea la masă, ștergea, ajuta la făcutul mâncării și așa mai departe. Deci el avea o viață foarte bună. De ce? Pentru că avea acces la pâine albă, care pentru noi era cea mai bună prăjitură posibilă, pâine albă, care de fapt noi nu aveam acces la așa ceva. Dar el avea acces la pâine albă și la mâncare de altă natură, care e mult mai bună. Dar prin faptul că a ajuns acolo, el, având legătură directă cu cadrele militare, a început să nu se mai simtă ca și biban, de să fie undeva pe un cadru mai înalt și să se poarte ciudat. Primul lucru ciudat care s-a schimbat așa, odată era și mai înalt decât noi, era mai bine făcut, mâncând la popotă, era roșu la față, noi toți eram galbeni. Apropo, datorită muncii extenuante și să nu mănânci suficient, eram foarte galbeni la față, foarte galbeni la față, da? Și să vedea pe noi cine lucrează mai mult sau mai puțin. Deci cei care descărcau vagoane cu piatră casată erau foarte, foarte galbeni. Și culmea că parcă alegea pe cei mai slabi și mai mici și trimite acolo. N-am nicio idee de ce. Erau foarte galbeni. Pe când soldatul ăsta care mânca numai la popotă și
nu lucra deloc, era foarte roșu la față, grăsuț și bine, arăta bine, dar era obligat la dimineața și seara la apel să se prezinte. Și numai atunci era cu noi, deci intra în pluton, în rest nu era. Și așa. Ce s-a întâmplat? El având tot timpul, că ne uitam la el în valiză, avea pâine albă, conserve, tot ce putea lua de la popotă, că acum așa era. Uh, deci o provocat ură între veterani, pentru că veteranii nu aveau acces la pâine albă și la mâncarea lui. Și chiar am auzit o discuție între el și sergentul, deci sergentul era tot soldat, da, sergent, dar era peste toată compania. Deci avea în subordine 5 plutoane, deci 5 ori 5, vreo 200-300 de soldați, 260 cred că eram, da, 260, 270, mai varia, în jur de 300 de soldați. Și sergentul ăsta știu când i-a zis, măi, Ioane, mai dăm și tu câte un de pâine albă. Și el, nu, să mănânci pâinea neagră, că aia e pentru soldat. Și își bătea joc inclusiv de sergent, ceea ce era foarte urât. Și eu i-am zis, măi, Pobion, măi, Ioane, nu te da tu atâta de barosan și nu te ridica așa de sus. Că, în primul rând, trebuie să-i dai respect la sergent. Că e totuși sergent peste 300 de oameni. Ha? Deci trebuie să-i dai respect. Acum, ce era foarte comic că sergentul era mic de statură și popul ăsta Ioan era foarte înalt și solid. Pe când sergentul era mic. Zic, mai indiferent cum îi, tu dai respectul și dai câte o pâine, că nu-ți greu să-i dai câte o pâine albă, că așa și la noi nu ne dai nimic. Dă-mă la ăla câte o pâine albă, că nu ți ies 2 felii și fă câte o cinste, mă. Nu să mănânce pâine neagră. Deci se purta foarte comic și ciudat. După aia, acum vine lucrul cel mai interesant. În fiecare dimineață, sau aproape în fiecare dimineață, nu avea altceva de lucru decât cu mine personal, dar nu știu de ce. Vinea la mine și zicea, mă, Borota, tu nu te vezi cât ești de slab și de mic? Păi tu o să mori într-o somn. Tu nu o să mai vii viu dintr-un somn. Și am zis, mă, nu tot vorbi așa, că e ca un blestem care asupra capului tău. Că mie nu mi se pare greu într-un somn. Dar el în fiecare dimineață, aproape în fiecare dimineață mă năcăjea cu vorbele astea. Vinea la mine, se uita la mine, mă, nu te vezi cât ești de slab și de mic. Tu nu te vezi. Păi tu crezi că o să vii vin dintr-un somn. Păi nu m-am auzit odată că tu ai fost adus cu coșciugul dintr-un somn. Că tu nu-i rezista acolo la muncile cele mari și am zis, mă, mie nu mi se pare munca așa de... Eu m-am obișnuit cu ea. Chiar dacă e grea. Nu zic că nu e grea, dar m-am obișnuit cu ea. Și nu sunt așa de chinuit. Deci alți soldați erau bătuți. Aici o să vă povestesc de un soldat. Deci erau bătuți aproape în fiecare zi. Hai să facem o pauză, să vă povestesc de un alt soldat. Era un soldat din Maramureș, care acum e profesor, dar nu o să dau mai multe detalii ca să nu... Aș putea să vi-l descriu, dar nu vă spun ca să nu filmulețul ăsta să ajungă la cineva și să îi fac rău. Deci soldatul respectiv era un pic mai deosebit ca alții, atât pot să vă spun. În fiecare zi era bătut. Deci când mergeam în tronson, în fiecare zi era bătut. Era lovit cu picioarele ficat în stomac, bătăi peste cap, în fiecare zi. Deci eu chiar am stat și m-am gândit oare cât mai rezistă soldatul ăsta la bătăile care îi se aplicau. Deci el era un pic mai deosebit născut și pentru că era un pic mai deosebit era foarte chinuit. Și eu m-am întâlnit în Baia Mare cu respectivul soldat și eu când l-am văzut, fost soldat, am fost bucuros și am vrut să mă duc la el să salut. Și zic salut, dar el zice nu te apropia de mine, lasă-mă, stai un pic, eu nu ți-am făcut niciun rău. Nu, lasă-mă, nu vreau să te văd. Păi cum nu vrei să mă vezi pe mine că eu nu ți-am făcut niciun rău? Păi zice, când mă uit la tine mă amintesc de cea mai grea perioadă din viața mea. Nu vreau să te văd. Nu vreau să mă amintesc de perioada aia. Deci ăsta era soldatul. Acum eu stau așa și mă gândesc că poate că țara asta ar trebui pe acești soldați care au avut o viață extrem de grea să fie recompensați financiar. Eu cred că așa ar fi normal într-o țară normală. Deci ceea ce s-a trăit acolo o depășit mult ceea ce mi-am putut eu ca om imagina. Eu înainte să merg în armată, am mers la unul care eliberase atunci și locuia nu departe de casa noastră. Și l-am întrebat, mă, spune-mi cum e în armată. E singurul care ne-a spus adevărul. El a spus cam așa, mă, tu ai mâncat odată o bătaie soră cu moartea. Mă uitam la el, mă, ce are ăsta? Că eu vreau să mă duc în armată să văd arme, să văd cum îmi plăceau armele.
Păi ce bă, stai că nu e armata ce-ți imaginezi tu. Deci dacă crezi că vei suporta niște bătăi soră cu moartea, atunci să știi că asta e armata. Să știți că nu a exagerat deloc respectivul. Aș putea și să-i dau numele ca să-l felicit cu singurul care ne-a spus adevărul. Deci, singurul care a spus adevărul. Deci, s-au întâmplat niște lucruri care sunt mult peste demnitatea noastră ca oameni. Da, sunt peste demnitate. Să mănânci bătaie nevinovat. Cu ce ești vinovat că te-ai născut în România? Cu ce am fost vinovat că am ajuns într-o unitate cu pușcăriași? Deci, dar totuși eu pot să zic că nu am primit atâta bătaie, că am scăpat destul de ușor. Din cauza că am lucrat și am arătat bunătate. Acum, eu vă recomand, bunătatea e totdeauna binevenită și smerenia. Sunt două lucruri. Smerenia și bunătatea. Asta te scapă de multe suferințe. Ok, hai să revenim la soldatul nostru Pop Ioan care, săracul, și-a sfârșit viața într-un somn. Ceea ce el spunea se blestema. Deci nu odată, nu de 2 ori, de 10 de ori venea dimineața și nu avea altă persoană cu care și zicea, mă, tu ești ciclul meu, de ce tot îmi spui vorbele astea? Dar el ca să arate undeva mai sus de noi, era mai sus, că mergea în popotă și nu lucra. Dar zic, mă, tu te blestem dacă tot repeți asta. Și el tot în fiecare, nu, Borota, tu o să mori. Păi tu nu o să mai vii dintr-un son acasă. Și am zis, mă, nu te spune vorba asta. Ce s-a întâmplat? Că după o perioadă am fost dus în altă pluton și nu am mai avut de face cu el. Și nici nu mai știu continuarea poveștei. De ce a ajuns el într-un son? Într-un son, deci la lucru. Nu știu de ce a fost dat afară, sau a fost dat afară, sau numai pentru puțină perioadă a fost trimis la lucru. Nu știu să vă spun. Ce știu să vă spun că în prima zi în care au mers în tronson, deci în care au mers la muncă, la canal, în prima zi a murit. Deci în prima zi și-a pierdut viața, exact cum spunea el de mine. Da, acum, nu, deci asta e o tragedie. Gândiți-vă că era singur la părinți. Deci gândiți-vă ce lovitură au primit părinții auzând de fiul lor care a murit la canal. Eu am avut acces la pozele făcute de criminaliști. Deci am avut acces la comandantul de companie, care era un locotenent major, cadru. Nu mai știu în ce, că am uitat acum. Deci efectiv am ajuns în birou la el și singur fiind mă uitam la pozele de la criminaliști. Și am văzut ceea ce s-a întâmplat. Deci colegul meu, Pop Ioan, era lovit la cap, era pus pe un beton îngust și cu un placaș ca să nu se vadă că e lovit la cap, ca și cum el s-ar fi pus acolo să doarmă. Dar de fapt era mort și lovit la cap. Eu bănui numai că o fi fost aruncat de pe casete și s-a rostogolit, că avea mai multe lovituri, numai una. Dar pozele au făcute ca și cum cel care lucra pe Macara l-ar fi lovit cu cârligul, ceea ce nu cred că a fost aia. Dar acum nu intrăm în detalii. Deci, ce pot să vă spun e că trebuie să fim foarte atenți ceea ce vorbim și ceea ce dorim noi altora, că s-ar putea să ni se întâmple. Uitați un caz care exact așa s-a întâmplat. Deci soldatul, ca să-l Pop Ioan, a murit în prima zi în care a mers la canal să muncească și în care nu a mai mers la popotă. Nu știu de ce s-a întâmplat asta, de ce l-a dus acolo, cine l-a lovit, ce s-a întâmplat, dar a fost adus mort în unitatea militară, după care nu mai știu de el. În momentul în care au venit părinții, eu nici n-am mers acolo, că n-am vrut să văd durerea lor, pentru că era singurul copil la părinți. Așa. Și pentru asta o să continui să tragem concluziile a ceea ce am trăit și ceea ce am văzut eu că mi-a vorbit Dumnezeu. Ca să vedeți cât e de minunat Dumnezeu și în situațiile cele mai critice din viața noastră și cum schimbă El blestemul sau suferințele noastre în mare binecuvântare. A zice, cum poate că, uite că Dumnezeu poate. Și asta e doar un exemplu la ceea ce urmează. Cât despre soldatul Pop Ioan, eu personal mi-aș dori ca Dumnezeu să-l judece cu multă milă. Gândiți-vă că avea între 18 și 19 ani. Probabil că avea deja 19 ani. Deci un tânăr la 19 ani
nu poți să zici că gândește foarte mult. Acum, dacă ne uităm în Scriptură, Scriptura mai spune tineri neîncercați. Tineri neîncercați. Deci omul greșește și din faptul că nu este încercat. Deci este pus în situații de a alege și alege prost. Un om neîncercat nu știe cum să procedeze într-o anumită situație. Așa că eu mă rog ca Domnul să-l judece cu multă milă în tot ceea ce a făcut. Dar totuși, pentru ca noi să avem o învățătură din ceea ce s-a întâmplat, eu aș vrea să vă citesc din Romani, capitolul 12, cu versetul 14. Binecuvântați pe cei ce vă prigonesc, binecuvântați și nu-i blestemați. Deci ce vrea să ne îndemne aici Apostolul Pavel? S- Și în situațiile cele mai critice să nu blestemăm pe oameni, să-i binecuvântăm, să-i binecuvântăm. Deci asta e sfatul pe care ne-l dă Apostolul Pavel. Așa că chiar dacă am fost dintre cei prigoniți, noi trebuie să binecuvântăm. Și asta e îndemnul Apostolului Pavel pentru noi, să-i binecuvântăm și să nu-i blestemăm. Sau dacă ne vine pe gură, suntem puși într-o situație critică, să nu blestemăm, indiferent dacă respectivul are sau ai avea motiv să fii supărat pe el sau nu ai avea motiv să fii supărat pe el. Și acum uitați încă un proverb, ar vrea să vă citesc, Proverbe 26 cu versetul 2. Cum sare vrabia încoace și încolo și cum zboară rândunica, așa nu nimerește blestemele neîntemeiate. Deci, pe de altă parte, nici nu trebuie să ne temem foarte tare de blesteme, pentru că blestemele, dacă nu sunt temeiate, nu nimerește. Dar, indiferent că nimerește sau nu nimerește, noi nu trebuie să blestemăm. Deci noi nu trebuie să blestemăm. Și nici frică să nu avem de blesteme. Deci să avem inima curată înaintea Domnului și suntem protejați de aceste blesteme. Aș vrea să vă mai citesc încă un verset în Proverbe, capitolul 26, versetul 27. Cine sapă groapa altuia, cade el în ea și piatra se întoarce peste cel ce o prăvălește. Deci noi să nu fim, să tragem învățăminte din ceea ce s-a întâmplat, noi să nu fim dintre cei care săpăm groapa altuia. Sau să fim atenți că cel care prăvălește o piatră, s-ar putea ca piatra să cadă peste el. Deci spune așa, și piatra se întoarce peste cel ce o prăvălește. Deci să nu fim noi cei care pornim mânia sau suntem inițiatorii unei răzbunări sau așa mai departe, pentru că se poate întâmpla să piatra să cadă peste noi. Acum eu nu judec asta ce s-a întâmplat cu soldatul Pobioan, dar v-am relatat ceea ce am văzut eu. Domnul să aibă milă de el. Și tot așa vreau să mă duc mai departe, să vă spun că, cum și voi știți de altfel, Dumnezeu știe să răspătească suferințele noastre și aici pe pământ și cu cât mai mult în împărăția Lui. El ne va binecuvânta. Deci împărăția lui Dumnezeu, acolo El ne va binecuvânta. El câteodată răsplătește sau întoarce un blestem și o situație nefavorabilă pentru noi, o poate întoarce și aici pe pământ, în favoarea noastră. De ce? Ca să vedem cum lucrează El. Dar ce și mai sigur e că Dumnezeu ne va întoarce aceste situații nefavorabile din viața noastră, în împărăția Lui ne vor fi răsplătite. Uitați, un cuvânt sau în psalm scrie într-un loc, gustați și vedeți că bun este Domnul. Deci viața noastră trebuie să fie o perioadă de încercări și al gusta, al verifica, al contacta pe Dumnezeu în situații limite, ca să vedem cât este El de bun. Și acum o să vă prezint două situații, una mai puțin hazlie, um, și acum poate pare de foarte ciudat, dar să știți că în momentul ăla nu era o situație atât de anormală. Pot să vă spun că după o perioadă am ajuns și eu veteran în armată, da? Și a venit un ciclu. Și noi am fost 3 veterani duși ca să fim comandați de grupă și să lucrăm cu respectivii, acum spuneam, bibani, cu cei care au venit ulterior în armată, da? Erau mai tineri în ciclu decât noi. Și acești noi înrolați în armată erau plini de păduchi când au sosit în unitatea noastră. Și bineînțeles că primul lucru au fost verificați, au văzut că sunt cu păduți și eu tuns schel, da? Dar ce s-a întâmplat? Am luat și noi veteranii păduchii. Deci m-am umplut de păduchi.
Și acum era o situație destul de incomodă ca noi să ne tundem, noi care eram deja comandanți de grupă, să ne tundem zero ca și bibanii. Pentru că singura diferență între noi și bibanii era că toți aveam aceleași haine la fel de rupte și de murdare, dar cel puțin noi aveam păr pe cap, veteranii, și așa, prin asta se deosebea și nouă, că aveam grade sau așa, dar prin asta se deosebea înfățișarea noastră de bibanii, că aveam părul pe cap, restul erau toți zero. Așa că a fost o situație critică pentru că m-am umplut de păduc și acum urma să mă duc la, am și uitat cum îi spune, la doctorul de unitate, dar am uitat cum îi spune, la infirmerie, da, la infirmerie. Și normal că primul lucru era te tundea zero și după aia îți dădea niște soluții să te dai pe cap și așa mai departe. Dar eu n-am vrut să fac asta, am zis, Doamne, m-am rugat și am zis, Doamne, tare n-aș vrea să mă tund zero, să fiu așa de umilit. Aș vrea să-mi las părul pe cap, că o să mă eliberez și n-aș vrea să mă eliberez tun zero. Și m-am rugat Domnului și dintr-o dată am simțit în inimă, acum să vă spun, noi în armată nu aveam magazine, poate că mă pare ciudat ce vă povestesc de acolo. Nu existau magazine să mergi tu sau timp, n-aveai timp să mergi tu nu știu unde în oraș, să mergi la un magazin să-ți cumperi ceva. Nu aveai când. Dar noi mergând la masă, la cantină, cantina era în incinta taberei, deci în afara unității militare. Și ne deplasam prin tabără și mergeam la cantină. Și mi-a venit în cap așa foarte tare, m-am rugat, am zis, Doamne, n-aș vrea să mă tun zero. Și mi-a venit foarte tare în cap, ca să vezi că Dumnezeu poartă de grijă și la lucrurile mici, nu numai la lucrurile mari. Acum, excepție face în momentul în care tu ești încercat într-o anumită situație. Normal că atunci Dumnezeu nu răspunde, ca să vadă ce faci, pentru că ești încercat. Dar acum cu păduchii se pare că nu a fost o încercare pentru mine prea. Nu eram într-o încercare a Domnului, așa, și mi-a venit în inimă să mă duc la o mită familie. Și m-am gândit, dar cum să mă duc eu acolo să mă fac de atâta rușinea să le și spun că îți prinde păduchi. Da, am zis, dau curs, mă duc. Și mergând la masă, am trecut peste masă și am plecat la familia respectivă. Era o familie de creștini, cu mai mulți copii mici și așa mai departe. Am mers la ei și am stat, am povestit cu ei și acum ce să fac? Hai mă că le spun. Zic, uitați, eu m-am umplut de păduchi și tare nu mă știu unde chel. A, zice, nicio problemă. Uite aici un jumătate de litru de spirit, te duci, te speli cu el, dar fără apă. Numai spirit și cu săpun. Ți să o punești bine, bine pe cap, cât poți rezista. După aia dai cu apă. Era tot apă rece, că nu avem noi apă caldă la dușuri. Deci să nu vă imaginați că în armată era apă caldă și mergeam noi și făceam o baie. Asta era o dată pe săptămână sau pe lună, nu mai știu exact, cred că pe lună. Și era într-o anumită încăpere, deci trebuia să mergi. Nu pot să vă spun toate că vreau să păstrez moralitatea filmului. Deci ne spălam cu apă rece. Ne spălam cu apă rece. Așa că zicea, uite aici jumatele astea de spirit, te speli, te socodești bine, dar numai cu spirit, reziști cât poți și după dai cu apă rece. Uh, Te speli cu apă. Așa am făcut. Și am făcut de 2 ori și am scăpat de păduchi. Deci Domnul poartă grijă și în lucrurile mici. Dar hai să vă zic un lucru mai mare și un lucru care îmi place mie și cum Dumnezeu schimbă lucrurile urâte sau grele din viața noastră într-o binecuvântare. Să știți că așa va face și în cer. Ceea ce trăim noi aici pe pământ și cu greu și avem anumite încercări, Dumnezeu ne promite că le schimbă binecuvântare. Uitați ce am trăit. Eu într-un son, unde lucram foarte greu, lucram cu o sculă de săpat numită CA14, pentru care știe. Care nu știe, vă explic, e un fel de sculă pneumatică. Deci ca să nu dai cu târnacopul, că dădeai cu târnacopul și luai foarte puțin, o bucățică mică de cretă, că era foarte tasată creta, atunci lucram cu picamărul, da? Cu o sculă pneumatică care bătea și cu un cui. Și atunci luai mai mult, reușeai, deci nu te obosea așa de tare, reușeai să-ți faci norma. Și am lucrat în armată cu scula aceasta, cea a 14 și ce crezi că se întâmplă în civilie? După ce am venit acasă, au trecut vreo câțiva ani, m-am privatizat, am avut și eu o firmă și am produs sculele acestea și încă le mai produc. Deci sculele de picamere. Deci încă le mai produc. Acum suntem o firmă mică, nu produc așa de multe, dar totuși. Deci încă le mai produc. Și eu din greu pe care l-am trăit în armată, am ajuns să fac bani. Deci eram singurul din țară la un moment dat care produceam scule pneumatice și perforatoare pentru minerit, care se lucra intern, ca să faci gaură în stâncă, da?
Cu asta dislocai roca cu cea 14 sau scuzați de perforare, de săpare. Da, am produs și altceva. Ok, deci am ajuns să câștig bani foarte faini din ceea ce mi-a fost cel mai greu mie în armată, să sap cu sculele acestea de perforare. Deci Dumnezeu poate să schimbe o situație rea din viața noastră într-o binecuvântare. Dar noi trebuie să avem răbdare și să mai este încă un secret. Trebuie să fim mulțumit în orice situație, chiar într-o situație grea. Atunci ești pregătit ca Dumnezeu să-ți dea o binecuvântare. Când tu ești mulțumit, dacă tu ești toată viața nemulțumit și orice s-ar întâmpla, tu tot bombădești și ești nemulțumit în fața Domnului, atunci să nu aștepți ca Dumnezeu să schimbe situația în care ești. Că atunci tu ești într-o încercare și tu n-ai ieșit din ea. Tu trebuie să treci încercarea ca Dumnezeu să te poată binecuvânta. Dar acum asta nu intru în detalii pentru că avem o altă temă. Eu aș vrea să vă mai spun că, știți, e foarte ușor să spunem ai avut noroc, da? Sau ceea ce s-a întâmplat a fost o coincidență. Să știți că eu personal, după creșterea spirituală pe care mi-a dat-o Domnul și după ceea ce am înțeles eu în cuvântul Domnului, nu există noroc și coincidență. Noroc înseamnă binecuvântare și coincidență înseamnă mâna lui Dumnezeu în viața noastră. Dar dacă folosim cuvintele acestea, noroc și coincidență, este dovadă că avem necredință în inimă. Noi vorbim așa ca să ne amăgim și să rezolvăm rapid problemele care ni să, cum să vă zic, uh, la care nu găsim răspunsul. Pentru că suntem obligați să credem în Dumnezeu. Și pentru că nu vrem să credem în Dumnezeu, atunci zicem, am avut noroc. Sau, situația asta a fost o coincidență. Deci, eu vă sfătuiesc să nu facem așa, să știm că avem o singură viață în care Dumnezeu, indiferent cât de aproape sau de departe ești de El, Dumnezeu te crește spiritual. Și chiar departe fiind de Dumnezeu, Dumnezeu te e de mână, ca și pe un copil, și te trage și îți face în jurul tău situația în așa fel încât tu să alegi ce este bine pentru veșnicii. Asta e scopul lui Dumnezeu. Și în toate situațiile în care tu ai vrea să spui noroc și coincidență, sunt mâna lui Dumnezeu în viața noastră. Noroc înseamnă binecuvântare, coincidență, vedem mâna lui Dumnezeu cum lucrează în viața noastră. Acum trebuie să fim și atenți la astea și să înțelegem că toată lumea asta nu e creată de ateism, ci de Dumnezeu. Dumnezeu a creat lumea și nu ateiștii și nu Satan. Dumnezeu a creat lumea și noi trebuie să-L credem pe cuvânt. Că El ne-a dat cuvântul Domnului care este Biblia și ne-a dat călăuzirea Duhului Sfânt care e cu noi în fiecare zi și în orice loc. Hai să vă mai citesc încă din Ioan, capitolul 16, cu versetul 33. Uitați ce spune aici Ioan. V-am spus aceste lucruri ca să aveți pace în mine. În lume veți avea necazuri. Îndrăzniți, eu am biruit lumea. Deci vedeți ce ne rezervă, chiar creștin fiind, ce ne rezervă lumea. În lume veți avea, v-am spus aceste lucruri ca să aveți pace, ca să nu ne pierdem pacea. De-aia ne-a spus Domnul Iisus, ca să nu ne pierdem pacea. V-am spus aceste lucruri ca să aveți pace în mine. În lume veți avea necazuri, îndrăzniți, eu am biruit lumea. Deci, ce ne învață aici Iisus? Că suntem în lume, suntem încercați și vom avea încercări. Dar să nu ne pierdem pacea și liniștea în El, pentru că El a biruit lumea. Și noi trebuie să o biruim. Deci ce înseamnă să o biruim? Să o stăpânim, să ne stăpânim viața și să nu lăsăm blesteme din gura noastră, să nu lăsăm disperarea să vină peste noi și să rămână pacea peste noi. Pentru că nu noi suntem cei care conducem lumea asta și nici nu o să o ducem cu noi. Aici o să rămână. Noi doar învățăm. Suntem îmi place să spun asta, într-o școală perfectă a lui Dumnezeu, din care nimeni nu poate copia. Foarte interesant ce vă spun acum. Să știți că nici cei care mor pentru puțin timp și sunt duși în veșnicii, în iad sau în rai, nici ei nu pot copia. Nu pot să aducă ceva de acolo, că Dumnezeu nu îngăduie asta. Deci nu pot să copieze. Și li se dă în funcție de credința pe care o avem și pe care o au. Pentru că Dumnezeu este drept cu toți oamenii. Aici e o școală din care nu poți deloc să copiezi. E dreptarul lui Dumnezeu.
Spune că dacă credem puternic, vedem că tot ce în jurul nostru lucrează spre binele nostru, a cui? A celor care cred. Așa că vă sfătuiesc ca toți să credem și încât lumea și ceea ce se întâmplă în jurul nostru să fie spre binele nostru și nu spre osânda noastră. Hai că vă mai citesc încă un verset, de fapt două versete, pe care le găsim în Matei, capitolul 5, cu versetul 10 și 12. Ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice va fi de voi când din pricina mea oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Căci tot așa au prigonit pe proroci care au fost înainte de voi. Deci ce vrea să ne zică aici Domnul? Dacă răbdăm încercările, dacă răbdăm, ne așteaptă o mare răsplată în cer. Și când Dumnezeu spune cu gura lui asta, atunci putem să fim siguri că ne așteaptă o mare răsplată în cer. Mult mai mare decât răsplătirile astea mici pe care le vedem aici pe pământ sau le primim aici pe pământ. Gândiți-vă că mulți dintre voi munciți, poate foarte mult și greu. Și pentru munca respectivă primiți un salariu, da? Și nu totdeauna sunteți mulțumiți de cât primiți. Sau poate câteodată sunteți mulțumiți, dar nu uitați că adevărata plată abia în cealaltă viață vine. Nu aici. Acolo vom primi adevărata plată pentru munca pe care am făcut-o pe pământ. Deci acum primim o plată modică, puțină, dar Dumnezeu ne va da adevărata. Și când El spune așa, bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în ceruri, căci tot așa au prigonit pe proroci care au fost înainte de voi. Deci ce spune? Pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Așa să ne ajute Dumnezeu și să vă ajute, dragi ascultători. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și sper că mă veți urmări și la alte videouri pe care o să le fac.